Bună ziua, dragilor! Astăzi vom pregăti o rețetă pentru un mic dejun sățios și anume granola, un fel de musli de casă. Pentru această rețetă avem nevoie de 200 g fulgi de ovăz, 2 linguri nucă tocată, 2 linguri fistic măcinat, 4 linguri mix de semințe floarea soarelui cu dovleac, 4 linguri mix de semințe in cu susan, 100 de grame curmale tocate, 150 de grame mere tăiate cu bulețe, o linguriță de scorțișoară și 3-4 linguri lichid. Am adăugat toate ingredientele în castron, am pus și 3-4 linguri de ceai de fructe și am amestecat bine. Am pus compoziția obținută în tavă și o băgăm la cuptor la temperatura de 50 de grade pentru aproximativ o oră, amestecând din când în când să nu se lipească. Am lăsat granola să se răcească, am pus-o într-un borcan de sticlă închis ermetic, o vom depozita într-un loc răcoros și întunecat și o vom consuma în maxim 2 săptămâni cu lapte sau iaurt vegetal. Vă doresc poftă bună!